Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Și iată-mă din nou alături de voi, sper să pot filma și să discutăm despre schimbările care se produc acum în lume. Cei care mă urmăriți în mod recurent știți deja că sunt într-o nouă locație temporară și bineînțeles că totul se derulează exact cum nu am planificat. Vestea bună este că a ieșit Mercur din retrogradare. Voi face tot posibilul să vin cât mai des alături de voi, dacă se poate zilnic, cu atât mai bine, pentru a vedea despre ce este vorba în aceste schimbări care se produc în acest moment în lume. Iar pe parcursul acestei săptămâni, pe lângă faptul că Mercur iese din retrogradare, însă efectul retrogradării se mai resimte până pe data de 6 august, avem și retrogradarea planetei Saturn pe data de 26. Saturn va fi în retrogradare în Berbec până în luna decembrie, o lungă perioadă de timp, o perioadă în care și Pluton va fi în retrogradare, o perioadă în care și Neptun este în retrogradare. Evident că toate aceste retrogradări ne trag înapoi către sine, către luciditate, către discernământ și către a vedea ceea ce anterior nu aveam capacitatea să vedem. Și în aceea zi, cu retrogradarea lui Saturn în Berbec, se schimbă axa nodurilor lunare, nodul nord intră în Vărsător, îl va întâlni pe Pluton, iar nodul sud intră în Leu și va întâlni și Soarele, dar va întâlni și Marele Benefic pe Jupiter. Săptămâna viitoare este acea zi extrem de norocoasă, să îi spunem, conjuncția dintre Soare și Jupiter, o zi în care puteți obține, puteți realiza multe dintre lucrurile pe care vi le doriți, sau este pur și simplu o zi în care să vă concentrați foarte mult atenția pe ceea ce vă doriți, pe planurile pe care le aveți pentru viața voastră. A început sezonul Leului, a început sezonul de foc, sezonul de foc fix de această dată. Sunt foarte multe aspecte benefice, v-am vorbit despre coșul lui Barbo și dacă reușesc și am timp, în perioada ce urmează voi posta câteva articole în comunitate. Oracolul ne spune aici flăcări gemene și sezonul Taurului, arhetipul Taurului. Chiron a intrat în Taur, este un arhetip pe care Chiron îl activează. Chiron este, desigur, foarte strâns legat de arhetipul lui Saturn. Asta înseamnă că în perioada cât Saturn este în retrogradare, Chiron în Taur va lucra în planul subtil pentru ca oamenii, acolo unde au provocări, acolo unde sunt, în funcție de contextele, de cadrele, de situațiile pe care și le-au creat până acum în viață, să găsească soluții diferite sau să își găsească locul, să își găsească fericirea, să își găsească iubirea. Cartea aceasta cu flăcări gemene este o carte care vorbește despre tine și despre sinele tău superior, despre faptul că te poți vindeca. Este o perioadă care dă sens lucrurilor, nu jujumuju, nu mambo-jumbo, să nu cădem în iluzie, pentru că Neptun este în retrogradare. Dublura ta, asta înseamnă flacăra ta geamăn în acest context și nu vorbim despre dublura digitală, vorbim despre corpul tău de lumină. Ai posibilitatea acum să faci niște salturi în conștiință, să rezolvi niște lucruri pe care realmente înainte nu puteai să le rezolvi. Energia creează noi oportunități. Poate fi și o experiență venusiană, o iubire foarte pământeană, sau poate realmente îți găsești acea jumătate specifică, cosmică, cum vreți voi să o luați, depinde în ce credeți. Eu sunt mai realist așa. Tot tarotul ne spune că este o perioadă care deschide noi oportunități, drumuri noi, șanse noi și că este vremea să acționați, să avansați. Și Taurul, ca și Leul, sunt semne fixe. Asta înseamnă că ce începe acum necesită o bază solidă, să fie pe curat și să fie lipsit de atașamente. Iar aici avem o veveriță, energie, avem și niște secrete care ies la suprafață sau poate fi vremea în care cineva dezvăluie ce simte pentru tine, dincolo de faptul că această persoană ori este timidă, ori nu are încredere în sine, ori se simte inadecvată, simte că nu are ce să caute în viața ta. Și uite că prinde curaj și lucrurile se pot clarifica mult mai ușor de acum înainte.
Tot această carte ne spune să fim pregătiți pentru orice, pentru că orice se poate întâmpla. Începând din această perioadă, din această săptămână, totul se poate întâmpla, totul este posibil. Se clarifică ceva ce a fost foarte confuz, se descurcă niște situații unde nu exista progres, puteți face niște drumuri, se rezolvă inclusiv niște detalii pentru o călătorie. Să vedem pe zona de relații, plan material și emoțional, ce ne spune și tarotul. Către ce se poate axa Saturn? Saturn este stabilitatea, maturitatea, responsabilitatea și berbecul este identitatea, esența ta, personajul pe care îl ai în această viață. În retrogradare, Saturn în această perioadă retrogradează la 14 grade. 14 este un număr cu sens, este numărul crucii. În 14 bucăți a fost tăiat Osiris de fratele său Set, iar soția sa Isis a reușit să găsească 13 bucăți pe care le-a pus la oaltă, iar pe a 14-a a făcut-o din alt material. Puteți citi despre mitul lui Osiris, iar faptul că acest mit al lui Osiris are legătură și cu data în care a retrogradat Neptun, pe 7/7, ne spune în felul următor că viața ta poate lua o turnură la care nu te așteptai, ceva extrem de benefic, că poți vedea fără filtre un adevăr, realitatea așa cum este ea și că nu mai ai de ce să te ascunzi. Nu trebuie să-ți mai fie nici teamă, nici rușine, nici frică de ceva anume. Să vedem. Pe zona de relații avem pajul de monede, 8 de cupe, 3 de cupe și 10 de monede. Este o perioadă în care voi sau cineva drag vouă analizați cu bucurie, analizați cu entuziasm o mișcare inteligentă care are legătură cu voi sau cu familia voastră, cu voi sau cu cineva drag vouă. Se produce o schimbare care declanșează un lanț de evenimente care vă duc pe voi acolo unde vă doriți, la stabilitate, la relație stabilă, la familie prosperă, de ce nu? Pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, este o oportunitate reală de a cunoaște pe cineva, însă nu stați în casă sau nu faceți doar drumuri de acasă la locul de muncă și la supermarket. Trebuie să începeți să vă diversificați rutina și să faceți și lucruri care vă bucură sufletul, să vă bucurați de viață, pentru că așa puteți întâlni pe cineva cu care puteți intra într-o relație. Pentru aceia dintre voi care aveți deja relații formate, ceva capătă sens. Se întâmplă ceva care vă aduce bucurie, se ia o hotărâre, cineva decide, voi sau partenerii voștri de viață, un anume lucru de maximă importanță sau relevant pentru voi în această perioadă, lucru care vă aduce extrem de multă bucurie. Aici sunt vești bune pentru unii dintre voi, cineva scrie un contract sau ia o decizie în acest moment în ceea ce vă privește. Pentru aceia dintre voi care v-ați despărțit de cineva acum ceva timp, energia vă sugerează să vă gândiți foarte bine că a venit momentul să vă detașați de ceea ce a fost pentru a putea să vă trăiți viața, pentru a putea ajunge acolo unde sunteți voi sortiți să ajungeți. 8 de cupe. 8 de cupe și începe călătoria către 2 de cupe. Un pas important, este o hotărâre, este un moment specific, ceva extrem de specific. Poate fi pentru unii dintre voi și sărbătorirea unui nou membru în familie, poate fi pentru alții dintre voi ceva extrem de bun financiar sau pur și simplu după un ocol în jurul lumii, după mulți ani, regăsirea cu acel om, cu acea persoană importantă din viața voastră. 7 de bâte. Un moment de acțiune, este o carte a Săgetătorului, călătorie pe distanță lungă sau ceva ce implică străinătatea se activează acum sau primiți niște vești din străinătate sau poate răspunsul pe care îl așteptați voi nu mai întârzie să apară, va veni și va veni repede și este un răspuns care are în el înțelepciune. Altora dintre voi vi se spune să nu trântiți în urma voastră ușa, să lăsați loc de bună ziua, să acționați înțelept, pentru că nu se știe niciodată. Acest mesaj rezonează cu cineva. Regina de bâte. Sunteți atrăgători, sunteți atractivi în ochii cuiva, realmente magnetici
Cineva nu mai poate aici pune rezistență în ceea ce vă privește. În alte cazuri vorbim despre energia unora dintre voi care are acum capacitatea de a deschide ușile pe care doriți să le deschideți. Este o săptămână care aduce mișcare, o săptămână foarte activă, dar în care, dacă vă asumați ce aveți de făcut și lăsați deoparte confuzia, teama, frica, rușinea despre care am vorbit în introducere, vă iese ce vă doriți. Bazați-vă pe intuiția voastră. Avem aici un liliac mov și 3 de monede, colaborare. În unele cazuri, o anume persoană se întreabă dacă nu cumva sunteți într-o relație cu altcineva și acest lucru trebuie clarificat. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care vă gândiți, analizați, nu vă grăbiți în acest sens dacă mai merită să rămâneți într-o anume relație sau nu și veți găsi răspunsul exact așa cum este el, nu împachetat cu fundă roșie, ci realmente situația se prezintă în fața ochilor voștri așa cum este ea cu adevărat și nu veți mai avea ulterior dubii. Vreau să iau și aici o carte, să vedem 3 de monede ce ne spune. Sunt și bani pentru familia voastră, ceva ce implică succes pentru familia voastră. Avem arhetipul gemenilor, avem Marte și Uranus în gemeni, într-un semn al intelectului și al gândirii, niște discuții care au loc. Relaxați-vă puțin mintea, nu vă mai stresați, nu mai analizați pe toate părțile o anume problemă sau ceva care vă obsedează pe unii dintre voi puțin, pentru că veți vedea că lucrurile se arată în fața ochilor voștri, veți căpăta de plină claritate în legătură cu ce vă apasă. Pentru alții dintre voi aici este cartea Îndrăgostiții, o poveste frumoasă de iubire, își găsește în sfârșit forma în viața voastră. Poate fi o reconectare cu cineva din trecut, iar dacă Mercur iese astăzi din retrogradare, este în continuare în semnul racului. În august va tranzita și leul și fecioara, adică acum se construiește ceva, este o energie care construiește foarte mult magnetism înainte de a deveni rutină. Ceva în familia voastră, în relația voastră se construiește acum și înspre toamnă veți vedea că lucrurile sunt așa cum vă doriți voi sau pot fi așa cum vă doriți voi, pentru că eu vorbesc despre un potențial. La nivel de plan material, 7 de spade, 4 de monede, 9 de monede. Pentru unii dintre voi, energia spune că nu mai trebuie să luptați pentru ceea ce este al vostru, pentru că ceea ce este al vostru vă găsește. Pentru alții dintre voi aici este independență financiară. Nu vă temeți dacă cumva v-ați pierdut locul de muncă, pentru că puteți găsi o altă oportunitate sau puteți face ceva până vă găsiți un alt contract de muncă pe cont propriu. În alte cazuri, aici simt să spun în felul următor, că dacă cineva vrea să vă ia locul, nu reușește, sau că poate fi aici vorba despre cineva care își însușește un merit necuvenit. 9 de monede este o carte a prosperității, un lucru care se rezolvă, ori vă intră salariul, ori faceți niște plăți, ori primiți niște bani, reușiți să rezolvați niște chestiuni importante cu niște bani, pot avea legătură cu străinătatea sau pot avea legătură cu niște procese. 6 de spade implică o relocare, o mutare, dacă vă stresați pentru banii de chirie, pentru achiziția unui apartament. Liniștiți-vă, relaxați-vă, pentru că totul se așterne pe curat. Alții dintre voi aveți acum o oportunitate reală să vă schimbați locul de muncă. Asul de monede. Un bonus, o mărire de salariu poate fi sau este o oportunitate. Dacă voi credeți că nu sunteți apreciați la locul actual de muncă și că v-ați plafonat, vreți să mai faceți și altceva, ori încercați ceva pe cont propriu, ori apare pentru voi o oportunitate în urma unor acțiuni pe care voi le întreprindeți, așa cum vă doriți voi și veți fi satisfăcuți din acest punct de vedere financiar. La nivel emoțional avem cavalerul de cupe, 6 de cupe, 2 de bâte și 3 de bâte. Cineva a luat o hotărâre deja în ceea ce vă privește sau vă analizează. Ori CV-ul, ori analizează ce ați spus, ori vă analizează intențiile, ori analizează ce simte pentru voi. Și rezultatul va fi cel dorit. Rezultatul va fi
Iubirea. Iubirea care plutește în aer, iubirea care se întâlnește cu iubirea. Aici este o perioadă de armonie, este o perioadă unde sufletul vostru se liniștește puțin. Ori plecați unii dintre voi într-o călătorie, ori primiți niște vizite de la niște oameni dragi, ori planificați, vă revedeți cu niște oameni care sunt importanți pentru voi și sunt oameni de suflet, oameni cu care aveți ceva de discutat, cu care aveți ceva de împărțit. Pentru alții dintre voi este vindecarea cuiva. Este un proces de vindecare care poate a durat puțin, dar a treia oară vă iese. Poate reușiți ceva din a treia încercare. Asta simt să spun acum. Să nu vă dați bătuți, chiar dacă ați încercat de 2 ori, pentru că a treia oară va fi cu noroc. Și da, 3 este un număr magic, 3 este numărul împărătesei, deci are sens. Are tot sensul din lume. Cineva se întreabă dacă a treia oară este cu noroc. Da, este cu noroc. Da, pentru că a existat consecvență aici. Cățelușul asta ne spune că ceva a rămas nemișcat, neclintit și neschimbat în timp. Și fiind cavalerul de cupe, ne arată emoții, sentimente. Sentimentele cuiva au rămas neschimbate în timp. O confirmare pentru unii dintre voi că cineva vă iubește. Că cineva nu a plecat din această conexiune, chiar dacă nu sunteți unii lângă ceilalți. Și Jupiter în Leu acum își va face treaba în opoziție cu Pluton din Vărsător, care este în retrogradare și va ieși la suprafață ceea ce trebuie să iasă la suprafață. Adică curajul, egalitatea, oportunitatea să reglați lucrurile conștient, sincer și autentic. Se va face dreptate. Pentru alții dintre voi se sparge un tipar, se rupe un tipar, se sparge ghinionul realmente. Este o perioadă în care încep să se lege așa niște lucruri, este ca și când sunteți trași energetic exact acolo unde trebuie să fiți pentru a vă împlini menirea, pentru a rezolva niște treburi importante. Norocul vă găsește pe voi, nu-l căutați, vă găsește norocul pe voi. Să vedem talismanele. Poate fi și ceva ce implică străinătatea și poate fi și ceva legat de cariera voastră. Vă caută cineva, chiar dacă nu știe ce caută. Caut și nu știu ce caut. Exact așa. Este o perioadă în care o anume persoană își găsește forța să spună ce simte. Uite. Avem aici speranță și o biserică. Pentru unii dintre voi, și aparatul care reprezintă amintirile și pe Neptun în perioada de retrogradare. Neptun iese din retrogradare în unele locuri pe 12, în alte locuri pe 13. Este realmente acum un prilej extraordinar de bun în care să vă clarificați mintea și să priviți cu obiectivitate și cu sinceritate către ceea ce trebuie să priviți. Și atunci vă veți convinge și în funcție de concluziile la care ajungeți și în funcție de experiențele din trecut, viața voastră capătă altă direcție și alt sens. Noroc, foarte mult noroc. Este scris în cod, este scris în ADN, este prescris. Poate ceva se prescrie, pot fi niște datorii, sau puteți rezolva ceva la nivel financiar, care a fost complicat, a părut complicat. Pot fi și niște analize care vă ies bine acum, sau repetați niște analize, un dosar medical, dar uite, noroc din nou și în această direcție. Se sparge ghinionul, dar se sparge prin energie foarte bună, energie optimistă. Ieri nu am putut să vin alături de voi, am fost la medicul veterinar cu cățelușa mea pentru că nu s-a simțit bine, dar am toată încrederea că lucrurile se întâmplă așa cum trebuie ele să se întâmple și că își revine. Un măr, mărul cunoașterii și trenul de la Hogwarts al lui Harry Potter. Asta înseamnă că unii dintre voi veți accesa și niște informații speciale, veți accesa în voi o putere deosebită să faceți niște lucruri, veți ajunge în niște locuri cu oameni extrem de buni, extrem de înțelepți, care vă ajută să vă împliniți, să vă îndepliniți tascurile, responsabilitățile sau să vă împliniți menirea. Pentru alții dintre voi este vorba despre
prezent, să nu mai trăiți în trecut. Să vă luați de acolo ce trebuie să luați și gata, să mergeți înainte. Inițialele sunt M, D, Z, V, Q, S și Q din nou. Un vis, ceva din ce vă doriți voi, se poate întâmpla. La prânz, la amiază, să fiți atenți. La prânz sau la amiază, în perioada următoare. O zi. Ziua de vineri este foarte importantă, dar și ziua de sâmbătă este foarte importantă. Mai avem aici duminică. Duminică retrogradează Saturn și își schimbă nodurile lunare semnul. 17 și 17, ori este vorba despre ora 17 și 17 minute, ori este vorba despre numărul 34, ori este vorba despre faptul că se rezolvă ceva magic. Magic, dar ca să se rezolve magic, voi trebuie să fiți magici, voi trebuie să aveți încredere că se rezolvă. Cineva respectă un acord sau un acord care trebuia respectat, își găsește acum soluția. Dacă ceva a fost încălcat, dacă ceva nu a fost respectat, acum se corectează. Dacă ceva a fost încurcat, acum se corectează. Respectul cuvenit. Cineva vă respectă și visează cu ochii deschiși la voi, la nivel amoros, iar la nivel pământean, așa concret, cineva vă ajută să vă adunați puterea sau niște informații, niște documente pentru a rezolva ce aveți de rezolvat. Este o apă mare aici, un râu curgător, nu opuneți rezistență, nu vă încăpățânați, nu disperați, nu vă supărați, pentru că toate curg și curg lin, se adaptează, se reglează ceva și nu veți mai avea parte de stres. Vizită. Unii dintre voi primiți o vizită sau vizitați ceva, plecați într-un city break, plecați într-o călătorie sau cineva vine de la distanță să vă vadă. Este un număr 3 aici, ori sunt 3 săptămâni, pot fi și 3 luni, 3 zile. E cam rapid 3 zile, dar nu este nimic imposibil. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă voi ruga să scuzați aceste umbre și soarele cum bate pe cărțile mele aici. Nu am ce să fac momentan. Dacă nu vă place, vă înțeleg, puteți să nu vă uitați la filmări. Însă asta este ce pot să fac momentan. Sper să reușesc să vin zilnic alături de voi. Dacă cumva nu reușesc, până ce nu termin cu lucrările în apartamentul meu, nu am alte condiții mai bune la dispoziție. Să fiți bine voi, să fiți sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!